Seria Timpul Caliat, capitolul Sensul, când viața nu este doar supraviețuire. Episodul 8. A trăi în acord cu tine. Există oameni care au aproape tot ce și-au dorit și totuși ceva în interior rămâne tensionat. Nu pentru că viața lor este neapărat grea, ci pentru că o parte din ei știe că trăiesc departe de adevărul personal. Poate în alegeri, poate în relații, poate în ritmul în care își consumă viața. Și această ruptură produce un tip de oboseală pe care mulți nu îl înțeleg imediat. Pentru că omul poate suporta mult, dar nu la nesfârșit propria nealiniere interioară. A trăi în acord cu tine nu înseamnă să ai control perfect asupra vieții. Nu înseamnă să nu mai greșești. Nu înseamnă să te simți clar în fiecare moment. Înseamnă altceva. Înseamnă să nu te mai abandonezi constant pentru a păstra imaginea, confortul sau aprobarea. Mulți oameni au învățat să se adapteze atât de bine încât nici nu mai observă când se pierd. Spun da când interiorul îl spune nu, acceptă ritmuri care îi consumă, rămân în contexte care îi micșorează și fac asta atât de des încât încep să creadă că aceasta este viața. Dar corpul știe când trăiești împotriva ta, știe când zâmbești din obligație, știe când taci din frică, știe când continui doar pentru că nu știi cum să te oprești. Iar această tensiune continuă erodează vitalitatea încet, pentru că energia se pierde în menținerea unei vieți care nu este coerentă cu interiorul. Aici apare una dintre cele mai importante întrebări ale maturității. Ce parte din viața mea mă îndepărtează de mine? Nu ca judecată, ci ca sinceritate, pentru că schimbarea profundă începe rar prin gesturi spectaculoase. Începe prin adevăr, prin recunoașterea celor lucruri în care continui să te trădezi subtil. Și poate că acesta este unul dintre cele mai frumoase lucruri care se întâmplă odată cu maturizarea. Nu mai vrei doar să reușești. Vrei să fii în pace cu felul în care trăiești. Apare nevoia de coerență între ceea ce simți și ceea ce alegi, între ce spui și ce faci, între viața exterioară și adevărul interior. Iar această coerență produce ceva foarte rar. Liniște, nu euforia intensă a validării, nu adrenalina performanței, ci liniștea unui om care nu mai este permanent împărțit împotriva lui însuși. Și poate că sensul nu înseamnă să găsești răspunsul perfect pentru viață. Poate că înseamnă doar să construiești încet o existență în care sufletul tău nu mai trebuie să se ascunde de tine.